Salutare fraților și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Astăzi am făcut un experiment și vreau să vi-l arăt. Uitați așa și vreau să vă arăt ceva. Doamne, fraților. Deci, scuzați-mă pentru asta, o cază puțin apă, dar n-are nimic. Deci, uitați, experimentul am făcut și o poză stați să vi arăt acum. Nu știu, pe camera asta se focalizează ceva mai greu, sincer să vă zic, dar hai să vedem. Trebuie să se focalizeze, că n-are cum. N-are cum să nu se focalizeze, fraților. Hai să vedem. Sunt focalizat, se poate vedea frumos, așa. Și cam atâta este experimentul nostru, se încheie aici videoclipuri pentru că este mult cu acest experiment. Eu mă uit așa, mamă, dar are un gust. Nu are gust, are miroase urât, fraților. Doamne, nici nu mai știu să vorbesc la... Are un miros oribil, fraților. Nu mai vreau să miros așa ceva. Dacă vreți voi scrieți în comentarii că vă ajut cu mare drag. Deci cam atât a fost acest videoclip. Sper că v-ați uitat până la final. Eu am fost Denis Ungureanu. Ne vedem în alt videoclip.